Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Nu știu cum sunteți dumneavoastră, dar eu dacă într-o zi, două nu am ciorbă, a treia zi sigur trebuie să-mi fac. Astăzi vreau să fac o ciorbă, am aici niște oase de porc din astea, nu știu, cred că și cu astă și le pun, am pus apă la fier să le spumez bine și pun puțină sare. Legume am din astea congelate ce pun eu. Vreau să cresc cu moare de varză. Așa, punem sare ca să ne arunce spuma afară. Și o să fac eu niște tăiței de casă să fac. Din aia ce îi tai cu mâna, de la minut mai bine zis. Am spart aici un ou. Pun puțină sare. Îl batem puțin. Asta o las aici să înceapă să fiarbă ca să pot să o spumez. Și pregătesc tăiței, că numai bine să uscă un pic. Și așa îi fierb separat ca să nu... Dar nu fac numai dintr-un ou, că nu fac multă ciorbă și să avem 2 zile, 3, suficient. Legumele nu le pun eu acum, să fiarbă. Las carnea cam o oră să fiarbă și după aia pun... Hai că luat deja. Începe să se adune. Noi așa suntem, dacă nu mâncăm ciorbă 2-3 zile merge, dar după aia ne trebuie ceva cu lingura, cum zicea taică-meu. La taică-meu o lucra la moară și fiind mult praf, lui trebuia în fiecare zi ciorbă. Așa că cu lingura noi mâncam acasă destulă ciorbă. Și duminica supa, bineînțeles. Așa. Acum frământăm. Nu frământăm vârtos ca pentru tăiței normal, cât să putem să-l întindem. Nu știu ce mai gătiți dumneavoastră. Azi e luni, deci azi merg eu ciorbă. Aseară când am făcut tocănița aia, vai, dar ce bun a fost. Și mămăliga și tot. Eu nici nu mai pun făină, numai că așa pun făină când îl întind. E suficientă. Am și din aia de cumpărat, da? Am zis dacă am ouă, de ce să nu fac de casă? Moarea o să mi-o fierbe, o să dau eu într-un clocot. Așa. Ca să-mi fac loc pe aici, că nu-mi place să lucru pe masă, îmi place să lucru aici. Că aș putea lucra pe masă, dar îmi place aici. Că atunci tot trebuie să vă mut. Când pe masă să vă aduc aici la aragaz. Și aici măcar vedeți tot. Nu știu cum e vremea la dumneavoastră. La noi astăzi văd că nu e și soarele până acum. Zic, uite mă, ieri așa de frumos a fost. Și astăzi punem făină. Ca să putem să-i întindem cât de cât subțiri. Nu-mi place chiar groși.
Între nouă nu sunt mulți, dar sunt pentru o ciorbă. Cât are oala mea? 4 litri. E suficient. O să-mi curăț și cartofi să bag când bag legumele. Uite ce fain se întinde subțire. Suficient. Că deja a început să se vadă. Deci când vi se vede masa sau fața de masă, ce aveți, e gata. Așa. Acum eu pun făină ca să-i rulez. Vedeți? Ca să nu se lipească. Și atunci putem să-i tăiem bine. Iau eu pe un fund de lemn. Acum am de silicoza, nu știu ce e ăsta. Poliamidă sau chiar nu știu ce e. Acum tăiați cât vreți de groși, de subțiri. Mie îmi place ce pot să fac de casă, îmi place să fac de casă, să știți. Ce nu merge, nu merge, dar ce pot să fac de casă, îmi place să-i fac de casă. Și tăiței și... Deci ce rapid i-am făcut. Și avem, știm noi ce îți băgați în ei. Aia ce îi fac la pungă, mi-i plac mie mai mult la supa de roșii. Mi-i plac. Acum nu-i tai eu la fel, stați liniștit. Îi taie unul mai gros, unul mai subțire, cum îmi vine. Desfacem așa un pic ca să... Că dacă îi fierbeam acum direct, e în apă să desfac, dar eu nu-i mai las un pic că ciorbița nu-i fiartă. Și numai bine îi spălăm după aia, după ce ori fiert de făina asta. Azi ce fain a ieșit mămăliga aseară, dar vă zic, dacă faceți, să lăsați cu capac, că atunci, cum se face condensul ăla, ea se face așa faină, se modelează de pe fundul oalei. Sau după puteți să o goliți în formă ce aveți și dacă vreți cu modele și dar numai să o acoperiți, ca să stea ea în aburul ăla. Acum, eu v-am zis varianta mea. Poate dumneavoastră aveți altă variantă mai bună. Hop.
îmi plac mie și cu lapte să mănânc. Trebuie să însap și la flori, nu mai am de ieșit. Narcise, nu au ieșit toate. Și nu vreau să... Că dacă sap, le strici. Ne? Și așa până ies toate și după aia sap eu. Și la floricele. M-am ținut aici cu mine ca să nu mă plictisesc. Haideți că eu uitați, vedem, asta nu a început încă. Și vă arăt după aia. Na, haideți, dragile mele, ca să băgăm legumele aici. Eu am lăsat cam o oră să fiarbă. Am curățat și 2 cartofi mari. După era să bag cu zeamă 2. Așa. O să tai aici ceapă. Am 2 mai micuțe. Ori una mare, ori 2 mici, cum doriți. Am pus apă să fiarbă. A început să fiarbă prea tare și am oprit-o pentru tăiței să-i opăresc. Mai dau eu drumul, că nu mai opăresc, deci nu-i fierbe. Eu îi mai bag în supă, în ciorbă, să fiarbă, să iei gustul de la ciorbă, știți? Așa. Dați ce ciorbiță faină iasă. Să vedeți numai. Am mai pus și un șoric. Am avut de la postiță din aia ce mâncăm noi. Și am zis că numai bine. Bine, nu e așa mult, că sunt oasele astea mai mult. Am pus și un cup de legume, aia nu mai v-am spus. O să pun și puțin bulion din ala ce fac eu acasă. Numai să văd un minut. Ieri l-am folosit. Adică ieri am folosit din el. Așa. Mult nu punem. Lăsăm să fiarbă acum legumele. Și o să dau eu drumul să opăresc teiței. După aia mai bine îi spăl un pic. Și îi spăl și îi bag în ciorbă. Așa. Piper și astea o să bag eu la sfârșit. Și verdeață. Și la final o să fierb puțin moarea care o bag. Ca să nu să iasă, să arunce spuma aia. Și băgăm după gust. Deci moare după gust. Nu știu dacă mai am hărean, că băgam și un pic de hărean. O să caut să văd dacă mai am. Ca să aibă gustul ăla de fain. Haideți că revin. Haideți să vă arăt că fierbe apa pentru teiței ăștia și să-i opărim. Așa, nu-i las mult la opărit, un pic ca să... Ei se ridică deasupra când îți opăriți. Ciorbița mea fierbe. Imediat cred că de pe osul ăsta mare cade tot. Uitați ce faină.
Uitați, prieteni, eu acum îi scot. Am zis că nu îi las de tot să fiarbă. Îi bag în apă rece, exact ca pe șpețlele alea ce fac eu, teiței. Așa. Hai să iau eu de aici. Așa. Și după aia îi scot de aici, pe farfurie. Și când ciorba e aproape gata, atunci îi bag. Na, asta e varianta mea. Acum, poate dumneavoastră aveți alta. Eu acum o să înclătesc asta și să pun moare la fiert. Eu pun cam 3 sfert de litru am avut. O las să fiarbă. Și după aia când o pun în ciorbă o strecor. Ea e curată, e limpede, dar așa îmi place mie să vedem zalaturile. Cartofii să vedem, că morcovii aproape-s gata. Mai vreo 10 minute și cartofii. Dar nici nu, că pot să bag teiței. Că-s gata și cartofii. Și moara de varză o băgăm la urmă. O să-mi aduc eu acum niște verdeață să bag. Așa. Aduc să băgăm niște verdeață. O să mai bag și la urmă. Acum verdeața o băgați la alegere, ce vă place. Să bag aici mărar. Așa de tare să face în cutie, așa când bag. Să aibă gust fain. Ciorbița, să văd dacă am leuștean. Mai am avut, da. Tot am folosit mai. Am și spanat de aici, trebuie să mai fac și spanat. Că deja cred că dă ălălant și eu nu l-am făcut. Leușteanul ăsta. Uitați ce fain. Vedeți ce ciorbiță faină. Bună, am vrut să spun. Facem noi. Atât. Și lăsăm să fiarbă moarea și o să vă arăt la urmă când o bag. Și uitați, dragile mele, așa arată rezultatul final la cioarba noastră de oase de porc cu tăiței făcuți în casă și acrite cu zeamă de varză și noi servim cu ardei iute. Deci o bunătate! Sper să încercați rețeta. Eu v-am dat astăzi o idee de ciorbă sau de prânz. Acum știu că toată lumea știe să facă, dar v-am dat și rețeta mea. Vă mulțumim și o zi minunată vă dorim. Bye, bye!